Salut! Bun venit pe canalul nostru de YouTube. Numele meu este Gino, iar astăzi voi prezenta telefonul Samsung Galaxy A8 2018. Telefon ce se inspiră din designul modern al flagship-urilor celor de la Samsung. Și acestea fiind spuse, haideți să trecem la unboxing. Dar înainte să scoatem telefonul din cutie, haideți să aruncăm o privire rapidă asupra părții din spate a ambalajului, unde ne sunt prezentate specificațiile principale, dintre care putem enumera faptul că telefonul vine cu un Infinity Display, de asemenea mai avem o cameră frontală duală și rezistență la apă și praf conform certificării IP68, lucru pe care îl vedem în general la flagship-urile momentului. Și acestea fiind spuse, haideți să deschidem împreună cutia. În cutie avem telefon ce arată foarte bine, dar mai multe detalii despre acest model imediat. Pentru moment îl punem deoparte. Mai avem un plic ce conține documentația telefonului și în cutie se mai află încărcătorul ce beneficiază de Adaptive Fast Charge, ce va încărca bateria telefonului destul de repede. Mai avem un cablu de încărcare și de transfer date USB tip C și cei de la Samsung nu au uitat să ne includă o pereche de căști. Samsung Galaxy A8 din 2018 beneficiază de un design modern cu sticlă pe partea din spate. Tot pe partea din spate avem și camera foto principală cu un senzor de 16 megapixeli și deschidere f1.8. Camera principală este ajutată de un blitz LED, iar sub aceasta se află și senzorul de amprentă. Întoarcem telefonul și pe partea din față, în zona superioară avem senzorii pentru luminozitate și proximitate, earpiece-ul și cele două camere frontale cu senzori de 16 respectiv 8 megapixeli și deschidere f1.9. Ecranul este un Super AMOLED cu o diagonală de 5,6 inch și o rezoluție de 2220 pe 1080 de pixeli. Telefonul este înconjurat de o ramă metalică. Pe partea dreaptă avem butonul on-off și difuzorul acestui telefon. În zona superioară avem microfonul secundar pentru anularea zgomotului de fundal și sertarul pentru cartela SIM 2 și cardul microSD. Pe partea lateral stângă avem rockerul de volum împreună cu sertarul pentru cartela SIM 1, iar în zona inferioară avem portul USB tip C, microfonul principal pentru preluarea apeluri și conectorul jack de 3,5 mm. Ecranul telefonului Samsung Galaxy A8 2018 poate fi deblocat în două moduri. În primul rând avem senzorul de amprentă de pe partea din spate a telefonului ce funcționează foarte repede și mai avem recunoașterea facială ce se descurcă destul de bine în marea majoritate a situațiilor. Telefonul vine cu sistemul de operare Android 7.1.1, ce vine cu interfața celor de la Samsung aplicată peste, ce face utilizarea telefonului foarte rapidă și foarte intuitivă. Avem în partea de sus comenzi rapide împreună cu secțiunea dedicată notificărilor, iar în partea de jos avem sertarul cu aplicații. De asemenea, telefonul beneficiază și de butoane virtuale pentru navigație, iar cei de la Samsung au optimizat foarte bine sistemul de operare și au inclus chiar și asistentul vocal Bixby, ce ne va ajuta cu diverse sarcini. În testul sintetic Antutu, telefonul a scos un scor bun de 84.636 de puncte. Iar în Geekbench 4, de asemenea, avem un scor destul de bun de 1529 de puncte în testul single core și de 4337 de puncte în testul multicore. Ecranul lui Samsung Galaxy A8 2018 beneficiază de un panel Super AMOLED ce oferă culori vibrante, unghiuri largi de vizualizare și un contrast ridicat. De asemenea, avem funcția Always On Display ce ne oferă în permanență informații și notificări cu un consum scăzut de energie. Iar pentru un aspect cât mai modern, ecranul se bucură de colțuri rotunjite și de o rație de 18,5:9, lucru ce face folosirea telefonului cu o singură mână mult mai ușoară. Telefonul rulează pe chipsetul Exynos 7885 ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,2 GHz. Ca accelerator grafic avem un Mali G71 și 4 GB memorie RAM. Telefonul pe care îl testăm noi vine cu 32 de GB memorie internă sau mai există și variante cu 64 de GB. Memorie ce poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB. Iar pentru autonomie excelentă, cei de la Samsung ne-au inclus și o baterie litiu-ion de 3000 mAh.
În concluzie, telefonul Samsung Galaxy A8 2018 este un telefon în propria lui clasă, bucurându-se de specificații și performanțe mai bune decât ale unui mid-range, dar totodată la un preț mai accesibil decât cel al unui flagship. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile. Nu uitați să vă abonați în caz în care nu ați făcut-o deja și noi ne vom revedea cât de curând. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!